Astăzi, fiind de luni, mi-am dat seama că nu stau deloc bine, să fiu sincer cu voi, pentru că ăsta este motorul cu numărul 59 și eu luna asta ar fi trebuit să desfac 68. Nu vreau să zic numărul, cât e între 59 și 68, în ideea în care azi e luni și eu vineri plec în Germania. Nu mai vreau să mai, gata. Unde desfac eu 100 de motoare anul ăsta? Bine plec, că nu plec de tot, mă întorc luni înapoi, dar tot sunt 3 zile de lucru care nu mai ies. Mergem numai la o nuntă și ne întoarcem, că noi așa mergem anul ăsta la nunți, numai peste hotare. Asta a fost și ziua noastră de luni, cred că e 10 seara, gătăm un pic mai repede față de cât lucram de obicei. Ăsta e Transalpul, care bineînțeles că ne așteaptă cu minte până mâine, când sper să-l desfacem. Păi, ce bună e ora 6 de trezit. M-am pus sub bec să mă vedeți, că dacă nu, e întuneric afară, nu se vedea nimic. Lucrez un pic pe telefon și la 8 trebuie să fiu la om în fața porții, salut, să cumpăr motoretă. Păi, ce trebuie să împing acum motorul pe aici printre blocuri până la mașină. Ce mă bucur. Asta e din cauza că n-am fost la sală astăzi, probabil, sau cine știe. Și vezi că mai am până la motor, nu e aici. Uite-l cum stă și mă așteaptă. Stai, tată, că vin. Bine că nu e roata chiar blocată de tot. Pe lângă că am putut să fac doar curbă la dreapta cu el, că dă cauciuc în tobă, am mai rămas și în viteză și asta nu mai funcționează. La revedere! Să-i bag un deget în tobă dacă nu m-am chinuit cu el, mă. La descărcat nu cred că îl mai descărcăm, îl dezgăț și l-arunc numai jos de pe remorcă. Dă-te, gata, mergem la lucru. N-am înțeles de ce tragem ăsta cu ăsta și nu tragem invers, ăla cu ăsta. Dar în fine, acum dacă l-am pus, plecăm așa cu el. Și acum avem două variante și o alegeți voi pe aia bună. Ori îl ducem pe platformă, că e consumul mai bun, ori prietenul meu milionar știe că nu iau bani. Alegeți voi pe aia bună. Auzi ce zice? Hai să-ți vând mașina asta, nu ți-o trebuie. Pe vere, ce să fac eu cu ea, că n-are cârlig. Unde leg eu remorca de motoare? Vezi că e frumușică, serios dacă nu. Și sună bine. Ah. O tură tot dăm. Am plecat. Ia să vezi acum lucrare. Dă-i. Ciuxi, du-te de aici. Dă-i. Da. Ia uite X-ul cum stă. Opala! Dă-i că merge mai jos de atâta nu se duce. Bun, beton. E ca și jos. Țiplă, tata. Zi de miercuri extraordinară. Toate zilele zic de ele că sunt extraordinare. Ce să mă... O zi rea nu avem, toate sunt bune. În sfârșit am gătat Transalpul, curățăm masa și îl băgăm pe următorul. Auzi, bă, că azi bem, sărbătorim ceva. Orice, da. Dacă n-avem ziua la câine, sărbătorim că băgăm motorul cu numărul 60 la desfăcut. Vi-l arăt acum, e pava. Ăsta ar cam fi 60 din 100 și sper că tot astăzi să ne și scăpăm de el. Că e un Benelli de 125, câteva piese pe el. Ăsta imediat e gata. Bun, să trecem la treabă. Treci, bă, pe masa de lucru, că avem de discutat. Nu neapărat, dar fiind ora 11 seara, cred că aș putea să fac o pauză până mâine dimineață. Între timp, ăsta e Benelli, ce a mai rămas din el, i-am dat azi și am băgat următorul, Honda Hornet. Deci nu avem Hornet-uri la dezmembrat. Pe ăsta s-ar putea să pot să-l desfac aproape cu ochii închiși. Cam atât am desfăcut până acum. Hai, a fost pe astăzi. Noapte bună. Prima dată vă arăt sacul ăsta de care ne sparte și cu partea din față de la motocicletă. Bun.
și după o să vă arăt motocicleta de sub sac, care este o Hayabusa. Cam asta a mai rămas din ea, mare lucru nu. Spatele e întreg, evacuările sunt cât de cât întregi, puțin scâriate, dar întregi, dar partea din față nu. Motocicletă chiar așa accidentată ca asta nu cred că am avut încă. Să se facă chiar așa acordeon. Lucrare ca lumea. Dar pentru o zi normală de joi ne mulțumim și cu câteva piese de Hayabusa 2023 sau eu știu cât e asta, 2024. Asta a fost și cu lucru pe săptămâna asta cum ar veni. Mă duc până la Arad să aduc G-Class-ul înapoi în Timișoara, să-mi recuperez platforma. Mâine dimineață plec către Germania. Ce mai? Mă reîntâlnesc cu motoretele luni de-abia. Până luni, pauză. Noroc! Hai că te sun în două. Adă-i! Normal că am găsit ATV-ul să ne plimbăm. A? Și frumos pe aici, ce să știu să zic. Stai bine? Da, stă bine, bun. Cam asta a fost și cu Germania. Au iarbă verde, bă, e fain. Mai stăm, mai mâncăm, ne mai relaxăm. Poate între timp când stau mai încarc niște piese pe site. Și cam aia a fost. Facem nani și dimineața la 5 băgăm cheia în contact și dăm către casă că ne așteaptă motoretele.